Vă salut din nou cu un videoclip foarte tare. Asta este o altă pisică care tot așa este foarte frumoasă. Uite, și asta este frumoasă. Dacă vă pare vouă frumoasă, dar mie îmi pare. Hai, pis, pis, pis. Și uite, asta e pisica aia care v-am arătat-o. Uitați-o. Eu mereu eu așa. Ia mereu, uite, uite, uitați, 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 uitați. Uitați, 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 uitați. Vezi? Vezi ce jucăușă e? E foarte jucăușă. Așa, bravo. Și am uitat să vă spun. Dați, vă rog, acolo un like, cât mai multe vizionări și cel mai tare să vă abonați. Hai, pis, pis. Hai, pis, pis, pis. Hai, pis, pis, pis. Hai. Haide. Haide, uidi, uidi. O, pis, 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 hai. Hai, frumoasa mea, gata. Frumoasa mea, frumoasă, gata. Ești o frumosică. Mai știu și tu jucăușă. E așa de frumoasă. Ea este bun. Uitați-o, uitați ce jucăușă e, uitați, uitați. Uitați ce jucăușă e. Uitați, uitați că mă zgârie. Dați, vă rog acolo un like și un subscribe. Cât mai multe viziuni.